promovarea inteligențelor multiple. Ministerul Educației încurajează profesorii să se înscrie la apelul național de selecție a cadrelor didactice care vor elabora programele școlare pentru clasele 5-8. Prin elaborarea acestui plan cadru se dorește să se ofere mai mult timp dascălilor pentru a aduce metode de predare inovatoare și creative. Directorii unităților de învățământ din județul Giurgiu s-au reunit astăzi la școala numărul 8 Academician Marin Voiculescu la activitatea Cercului Metodic, întâlnire la care a participat și ministrul secretar de stat pentru învățământul preuniversitar Monica Cristina Anisie. Cu această ocazie, cadrele didactice au fost îndemnate să nu stea deoparte și să se implice în elaborarea programei școlare. Rugămintea este să participe colegii noștri la scrierea programei. Pentru că ne plângem, ăsta este adevărul, ne plângem că avem programe încărcate. Păi avem de ce să ne plângem, pentru că acele programe au fost elaborate până acum de oameni care de multă vreme nu se mai află la catedră. Sunteți de acord? Păi haideți să venim noi, cei care suntem la catedră, și știm cu ce ne confruntăm și știm ce fel de elevi avem, da? Să scriem aceste programe. Este foarte important. În cadrul acestei competiții, cadrele didactice își vor valoriza capacitatea de inovare curriculară și originalitatea proiectelor pe care le vor depune. Potrivit calendarului, potențialii candidați se pot înscrie în perioada 6 aprilie-4 mai. Evaluarea portofoliilor profesionale și a proiectelor inovative de programă școlară va avea loc în perioada 5-15 mai, iar componența grupurilor de lucru va fi anunțată pe data de 20 mai. Elaborarea programelor școlare pentru gimnaziu este planificată a fi finalizată în luna decembrie a acestui an.